Să-l vedem pe domnul Grigore cât de rapid se mișcă. Am dat start? Da. Haideți să-l aplaudăm un pic pe domnul Grigore, să prindă curaj! Să prindă curaj, domnul Grigore! Da, mulțumesc. Recordul este de 3 minute și 49 de secunde. Haideți, domnule, să-l aplaudăm un pic, să-l încurajăm pe domnul Grigore, că poate prinde curaj. Lasă emoțiile la o parte. Dar e ceva care vă încurcă de merge așa greu? Pantofi. Pantofi. A, păi dați jos. Avem un domn care contestă circuitul dumneavoastră, domnul Grigore. Deci, e bine, domnul Grigore, reușim, sub 10 minute, e foarte bine. Nouă minute și 10 secunde, încă un pic până la 10 minute. Reușim, reușim. Și 1, 2, 2 și jumătate, 3, stop! Ia să vedem câte. 9 minute și 30 de secunde.